E lângă el, așteaptă, te duci. Mai aproape, așteaptă, te duci deja. Vino la el, așteaptă. Nu mergi mai mult. Așa. Până termin. Și la ultima îi dai șez. La ultima bucățică care. Și acum vii să-i dai șez și liber. Intră pe el așa. Așa, foarte bine. Milo! Asta și bravo, îl felicit.